Oportunitate. Imobil, amplasat strategic, ideal pentru clinici de paliație sau centru premium pentru seniori. Această proprietate se diferențiază prin parcare de 750 de metri pătrați și o piscină de 210 metri pătrați exterior. După cum putem observa, proprietatea se află la 200 de metri liniari față de drumul european E85 și în vecinătatea noului Mall Moldova. Faptul că avem 30 de camere bine compartimentate facilitează conversia către o clinică medicală. În plus există spațiu pentru lift și acces facil, ceea ce completează foarte bine acest tip de investiție. În prima clădire, pe plan parter, avem o suprafață de 289 de metri pătrați, unde regăsim zona de restaurant, recepție și bar. La demisol avem o suprafață de 267 de metri pătrați, unde regăsim o bucătărie complet utilată cu echipamente Horeca, dar și alte încăperi destinate activității Horeca. La etajele 1 și 2, fiecare cu o suprafață de 266 de metri pătrați, regăsim spațiile de cazare. Proiectul are deja o zonă dedicată pentru amenajarea unui lift. La mansardă avem o suprafață utilă de 98 de metri pătrați, unde regăsim 2 apartamente și accesul către o terasă de 198 de metri pătrați. Așa cum ți-au prezentat și colegii mei adineauri, această proprietate reprezintă o oportunitate unică la vânzare. Clădirea din spatele meu are un regim de înălțime demisol, parter, etajul 1, 2, mansardă plus terasă, activează în domeniul Horeca ca și hotel, iar parterul este pentru săli de evenimente. Și clădirea C2, care are destinație mixtă, aceasta este compusă din parter cu o înălțime de 4 metri plus etaj pentru zona rezidențială. Piscina are o suprafață totală de 210 metri pătrați, terasă plus zonă de barbecue. Proprietatea are în total peste 2300 de metri pătrați suprafață utilă și se pretează excelent pentru domeniul Horeca în care activează deja clinică medicală, centru premium pentru seniori sau poate fi sediul afacerii tale. Nu rata această oportunitate unică pregătită pentru noul proprietar de succes. Suntem echipa Destine Imobiliare Iași. Ai comision zero și te așteptăm la vizionare.